Decizia CEDO care privește groapa de gunoi industrial de la Năvodari a ajuns pe masa Grațiele Gavrilescu, ministrul mediului, apelor și pădurilor. Consilierii locali s-au deplasat în capitală, acolo unde au pus pe tapet toată problematica. Domnul primar Matei Nicolae a fost împotriva semnării construirii acestui centru de deșeuri. Bineînțeles, au fost mai multe etape, s-a făcut un referendum la Năvodari, s-a întrebat populația, 98% din cei prezenți la vot au spus că nu, sunt împotriva construirii acestui grup de gunoi la Năvodari. De fapt, nu este o groapă, este un centru de o înălțime de 95 de metri înălțime pe 30 de hectare. Urmează ca în acest centru tot gunoiul din Europa să fie mutat în Năvodari. Mai mult decât atât, fostul primar Tudorel Calapot, dar și Roberto Vicentelli, cel care controlează firma italiană care urma să construiască depozitul de deșeuri, au primit condamnări definitive în această cauză. Decizia CEDO se bazează astfel pe o serie de documente care nu mai au nicio legătură cu realitatea. Certificatul de urbanism prin care se cer avize de la mediu. Și acum mă întreb și eu, a obținut un aviz de la mediu, cine i l-a dat, pe ce bază? Asta e problema. Vreau neapărat. Da. Să-mi transmiteți urgent săptămâna viitoare la minister toate documentele și inclusiv decizia CEDO. Da, sigur. Că înțeleg că ați trimis-o la Ministerul de Externe, da, dar noi să trebuiască, să le punem pe toate la oaltă. E vorba de hotărâri CEDO, fără Ministerul de Externe nu se discută. Din punct de vedere legal, Primăria Năvodari are la dispoziție 3 luni până când va fi obligată să emită autorizația de construire a depozitului de deșeuri. Reprezentanții administrației locale în frunte cu primarul Nicolae Matei vor refuza semnarea documentului indiferent de consecințe.